confecționate la orice dimensiune ai nevoie, cu sau fără specificații la foc. Trapele de vizitare Unisystem se pot monta în pereți de gips carton, placări sau ghene de instalații, precum și în tavane de gips carton, pentru acces în pod sau mascarea aparaturii din tavan, ventiloconvectoare, recuperatoare de căldură, aere condiționate sau guri de ventilație. De asemenea, se pot monta și direct în perete de zidărie BCA, cărămidă beton sau blochez de ipsos, precum și în cutia metalică a distribuitorului de încălzire în pardoseală sau calorifere, înlocuind capacul metalic cu unul finisabil ai doma peretelui, cu piatră naturală, marmură, granit, faianță, clinchier, vopsea lavabilă sau tencuială decorativă. Doar sun la 0744335446 ori pe trapedevizitare.ro și afli prețul trapei necesare ție, precum și termen de livrare ultra rapid oriunde în România. Ca pizza!